Stau câteodată și mi-aduc aminte ce vremi și ce oameni mai erau în părțile noastre, pe când începusem și eu, drăgăliță, Doamne, a mă ridica băiețaș la casa părinților mei, în satul Humuleștii, din târg drept peste apa Neamțului. Sat mare și vesel, împărțit în 3 părți care să țin tot de una. Vatra satului, de Lenii și Bejenii. Și apoi Humuleștii. Și pe vremea aceea nu erau numai așa un sat de oameni fără căpătâi, ci sat vechiul răzășesc, întemeiet în toată puterea cuvântului, cu gospodari, tot unul și unul, cu fleacăi voinici și fete mândre, care știau învârti și hora, dar și suveica, devuia satul de vătale în toate părțile, cu biserică frumoasă și niște preoți și dascăli și poporeni ca aceia, le făceau mare cinste satului lor. Ei, și părintele Ioan de sub deal, Doamne, ce om vrednic și cu bunătate mai era! Să fi văzut pe neobositul părinte cum umbla prin sat din casă în casă, împreună cu bădița Vasilea Elioai, dascălul bisericii, un holtei zdravă, frumos și voinic, și sfătuia pe oameni să-și dea copiii la învățătură. Și cea dintâi școlăriță a fost însăși Mărândița Popii, o zgâtie de copilă ageră la minte și așa de silitoare, dintre cea mai pe toți băieții, și din carte, dar și din nebunii. Faceți liniște. Gata. Ia faceți liniște să vedem ce are să ne spună părintele Ioan. Ei, copii, voi m-ați văzut prin școală mai în toate zilele. Da. Am vrut să mă dumiresc și eu cum merge treaba pe aici. Și uite ce m-am gândit. V-am adus în dar un scaun nou și lung. Da. Dar mai întâi ia spune-mi, bădiță Vasile, cum se poartă și cum învață copiii? Sunt silitori? Sunt ei cu minți? Te ascultă? Păi ce să spun, părinte? Își dau silința, fiecare însă după cum poate. Unii mai mult, alții mai puțin. Ia uite ce zic eu ca să fie după adevăr. Să-i punem acestui scaun numele Calu Bălan. Ei, și ca să nu fie singurul dar de școală nouă, uite ce v-am adus de la Moș Fotea, coșocarul satului. Îl știți pe Fotea, îl știți prea bine, nu? Ia uite aici un drăguț de biciușor de curele pe care l-om numi Sfântul Nicolai. Da, Sfântul Nicolai, după cum este și hramul bisericei noastre din Humulești. Și vă spun la toți să nu ziceți că nu știți, m-am înțeles cu Moș Fotea, dacă i-or mai pica ceva curele, să mai fac așa din când în când câte un biciușor și ceva mai grosuț, dacă se poate. Bădiță Vasile, gândesc că e bine în toată sâmbăta să se procitească băieții și fetele. Da, părinte. Să-i asculți pe fiecare din tot ce-a învățat peste săptămână. Da. Și câte greșeli va face, să le însemn cu cărbune pe ceva. Iar la urma urmelor, de fiecare greșeală, să-i arzi școlarului un Sfânt Nicolae. Hei, ce? Arăți cineva? Mărândița Popii, ia! Mărândiță, chiar tu ai râs. Ia poftim de încalecă pe Bălan jupâneasă. Să facem pocinog Sfântului Nicolai cel din Cui. Las-o, părinte, te rog, s-a întâmplat, părinte. Părinte, te rugăm, a greșit, te rugăm. Ei, Smărândița au mâncat papara și pe urmă șăde
cu mâinile la ochi și plânge ca o mireasă de sărea ca meșa de pe dânsa. Noi, când am văzut asta, am rămas ca înlemniți. Iar părintele, ba azi, ba mâine, aducând pitași și colași din biserică, o împărțit la fiecare de ne-am mai îmblânzit. Și treaba mergea strună. Băieții schimbau tabla în toate zilele și sâmbătă proșitani. Acum, nu-i vorbă că noi ne făceam felul așa câteodată. În lipsa părintelui și a dascălului, intram în ținterim, țineam ceaslovul deschis și cum erau filele cam unse, trăgeau muștele și bondar la ele. Și când clămpănea ceaslovul, câte 10-20 de suflete prăpădeam deodată. Potop era pe capul muștilor. Într-una din zile, ce-i vine părintele? Ne caută ceasloavele. Și când le vede așa sângerate cum erau, își pune mâinile în cap de necaz. Și cum află pricina, începe a ne pofti pe fiecare la balan și a ne mângâie cu Sfântul Ierar Nicolai pentru durerile cuvioaselor muște și ale cuvioșilor bondari care din pricina noastră au pătimit. Și când învățam eu la școală, mama învăța cu mine acasă și citea acum la Ceaslov, la Psaltire și Alexandria mai bine decât mine. Și se bucura grozav când vedea că mă trag la carte. Din partea tatii, care ades îmi zicea în bătaie de joc: logofete brânză în cui, lapte acru în călămări, chiu și vai prin buzunări. Puteam să rămân cum era mai bine. Nica lui Ștefana Petri, om de treabă și gospodare în Humulești. Vorba aceea, decât codaș în oraș, mai bine în satul tău fruntaș. Mama însă era în stare să toarcă în furcă și să învăț mai departe. Și tot ce hăia mama pe tata să mă dea undeva la școală, căci auzise ea, spuind la biserică, omul învățat înțelept va fi și pe cel neînvățat slugă îl va avea. Dar tata găsea totdeauna răspuns. Doamne, măi femeie, Doamne, multă minte-ți mai trebuie. Dacă ar fi să iasă toți învățați după cum s-o cost tu, n-ar mai avea cine să ne tragă ciubotele. N-ai auzit că unul ce că s-a dus odată bou la Paris, unde a fi acolo, și a venit vacă. Oare Grigorea lui Petre Lucăi de la noi din sat pe la ce școli a învățat? De știa spune atâtea bongoase pe la anunți. Nu vezi tu că dacă nu-i glagore în cap, nu-i și pace bună. Așa a fi, n-a fi așa. Vreau să-mi fac băietul popă. Numai decât popă. Nu-l vezi că e o tigoare de băiet cu obăici leneși de n-are păreche? Dimineața până îl scoli, îți tupei sufletul. Cum îl scoli, cere de mâncare. Cât e mic, prinde muște cu ceaslovul și toată ziulica bate prundurile după scăldat, în loc să pască cei cârlani și să-mi dea ajutor la trebi, după cât îl ajută puterea. Iarna pe gheață și la săniuși. Când se face mărișor, are să înceapă a-i mirosea catrință. Și cu asta, rânduială, n-am să mai am folos de el niciodată. Zici ce vrei, dar eu nu-l las pe băiet fără carte. Trebuie să-l dăm undeva la școală, să învețe mai departe. Nu mai am bani de dat pentru el. Lui dascălul Vasilea Vasilică îi plăteam numai câte un sorcovăț pe lună. Iar postoronca de dascălul Simeon Fosa din Țuțuieni, numai pentru că vorbește mai întâlcuri decât alții și sfârcăiește toată ziua tabac, cere câte 3 husăși pe lună. Auzi vorbă? Nu face băietul atâția husăși cu straie cu tot cât ți-am dat eu pentru dânsul până acum. Sărmane omule, dacă nu știi boabă de carte, cum ai să mă înțelegi? Când tragi sorcoveții la musteață, de ce nu te olicăiești atâta? Petre, Todosică-i crâșmarul nostru, așa-i că ți-a mâncat 900 de lei? Vasile Roibu din Bejeni, mai pe atâția și alții câți? Ruștei lui Valică și Măriucă lui Onofrei, găsești să le dai și să le răzdai. Știu eu, să nu crezi că doarme-ți baranda, dormirea-i somnul cel de veci să dormi. Și pentru băiet n-ai de unde da. Măi, omule, măi, ai să te duci în fundul iadului și n-are cine să aibă să te scoată dacă nu te-ai stili să-ți faci un băiet popă. De spovedanie fugi ca dracu de tămâie. La biserică mergi din Paști în Paști.
Așa-ți cauți tu de suflet. Ia taci, bă, femeie, că biserica e în inima omului și dacă voi muri, tot în biserică am să șed. Nu mai face și tu atâta vorbă ca fariseul cel fățarnic. Bate-te mai bine cu mâna peste gură și zic ca vameșul: Doamne, milostivi mie păcătoasei, care-mi tot îmbălorez gura pe bărbat degeaba. În sfârșit, cât s-o bălăbănit mama cu tata din pricina mea, dar tot pe mama a rămas. Căci într-o duminică a venit tatul mamei, bunicul meu David Creang din Pipirig, la noi și văzând șarta iscată între tată și mamă din pricina mea, o zis: Las-mă, Ștefane și Smărânducă, nu vă mai îngrijiți atâta. Că azi e duminică, mâine luni și zi de târg, dar marți, de mă ajunge cu sănătate, am să iau nepotul cu mine și am să-l duc la Broșteni, cu Dumitru al meu, la profesorul Nicolae Nanu, de la școala lui Baluș. Și îți vede voi ce-o scoate el din băiet. Că și de ceilalți băieți ai mei, Vasile și Gheorghe, am rămas tare mulțumit cât au învățat acolo. De 20 mai bine de ani de când port vornicia în Pipirig, am dus-o cam la nevoie numai cu răbușul. Ce folos că citesc orice carte bisericească dacă nu știu a însemna cât uși de puțin, e greu. Însă de când mi-au venit băieții de la învățătură, îmi țin socoteala ban cu ban și uzuresc de bine. Acum zic și eu că poți duce vornicia pe viață fără să te simți. Zău, mare pomană și-am mai făcut Alecu Baluș cu școala aceea lui, cine vrea să înțeleagă. Și, Doamne, peste ce profesor înțelept și iscusit a dat. Așa vorbește de blând și primește cu bunătate pe fiecare, de ții mai mare dragul să te duci la el. Ferice de părinții care l-au născut, că bun suflet de om este, n-am ce zice. Și mai ales pentru noi, țăranii mânteni, este o mare facere de bine. Vezi, bărbate, ce bine-i să știi omul carte. Când am venit eu cu tata și cu frații mei, Petre și Vasile și Nică, din Ardeal, în Pipirig, acum 60 de ani trecuți, unde se pomeneau școri ca lui Baluș în Moldova. Doar la Iași să fi fost așa ceva și la Mănăstirea Neamțului, pe vremea lui Mitropolitul Iacob, care era o leacă de șimotie cu noi, de pe Ciubuc Clopotaru, de la Mănăstirea Neamțului. Bunicul Mâneta Smarandă, al cărui nume stă scris și astăzi pe clopotul bisericii din Pipirig. Așa. Ciubuc Clopotaru, tot din Ardeal, știa puțin în carte, ca și mine. Și se dusese vestea în toate părțile despre bunătatea și bogăția sa. Până și vodă ce că ar fi tras odată în gază la Ciubuc și întrebându-l cu cine mai ține atâta mari de bucate, el ar fi răspuns: cu cei slabi de minte și tari de virtute, măria ta. Atunci vodă nu s-a putut stăpâni de mirare, spuind: ia, aici stai om, zic și eu, de-ar fi mulți ca dânsul în domnia mea, puțină lipsă ar duce țara la nevoi. Și l-a bătut vodă cu mâna pe umăr, zicându-i: moșule, să știi că de azi înainte ești omul meu și la domnie ți-i deschisă ușa oricând. Mi-aduc aminte de vorbele lui Vodă. Și de atunci i-a mers lui Ciubuc numele de omul Vodă, încât și până astăzi un deal în partea despre Plotunul, unde era mai mult așezarea lui Ciubuc, se cheamă Dealul Omului. Bine ai făcut că ai dat pe la noi. Vorbești ca din sufletul meu și îmi dai speranțe pentru băiatul ăsta al meu. Veneam eu mai des, nu erau atâtea treburi gospodărești. Nu erau, măi, Ștefane, să știi, băiatul tău o leagă de carte. Nu numai decât pentru popie, cum chitește Zmaranda, că și popia e greu de purtat. Și dacă n-a fi cum se cade, mai bine să nu fie. Dar cartea îți aduce și oarecare mângâiere. Eu, să nu fi știut a citi,
de mult aș fi nebunit câte am avut pe capul meu. Însă deschid viețile sfinților și văd atâtea și atâtea și zic: Doamne, multă răbdare ai dat aleșilor tăi. Ale noastre sunt flori la ureche pe lângă cele ce spune în cărți. Și apoi să fie cineva de tot bou încă nu este bine. Din cărți culegi și multă înțelepciune și la dreptul vorbind nu ești numai așa o vacă de mulți pentru fiecare. Băiatul văd că are ținere de minte și numai după cât a învățat cântă și citește cât se poate de bine. Dreptul-i, mă, Ștefane, ce spun? Ce-i drept e drept. Popă să se facă dacă așa speră mumăsa și dumneata. Nu o să mă pui o contra. Atunci, marți, de zi dimineață, pornim spre școală, nepoate. Măi, Ștefane și Smărânducă, mai rămâneți cu sănătate, că eu m-am dus, mamă. Hai, nepoate, gata ești? Gata, bunicule, haide! Aici e casa Irinucăi. Am vorbit cu ea să vă primească în gazdă. Acum toți sunt plecați, bărbatul și fata la munte, tai lemne. Irinuca pregătește acolo mâncare pentru ei și animale. Mâine vă duceți la școală. Și acum, ziua bună, băieți. Aveți de toate în desaj. Drumul îl știți, dacă o fi vreo nevoie. Să rămână, îl știm, bunicule, să rămână. Ia uite-te, mă, Dumitre, în ce cocioabă stă și Irienuca asta? Ferestrele cât palma, iar casa așezată chiar sub munte. Noroc că Bistrița trece pe lângă casă. Dumitre, ia uite, ce scăldătoare se poate trage în Bistrița. Și ia uite, întindă un sap și două capre. Ce-or fi având pe piele? Oleu, pete roșii. Oleu, râie, măinică, au râie căprească. Oleu, crezi că râia asta se ia? Nu cred, Irinuca ar fi și ea râioasă de mult. Ei, dar ce ne privește? Hai să ne căutăm de ale noastre. A doua zi ne-am dus la școală și văzând profesorul că purtăm plete, o poruncit unuia dintre școlari să ne tundă. Când am auzit noi una ca asta, am început a plânge cu 10 rânduri de lacrimi și a ne rugat de toți Dumnezei să nu ne sluțească. Ți-ai găsit? Profesorul ăsta lângă noi până și ne-a tuns chilug. Apoi ne-a pus în rând cu ceilalți școlari și ne-a dat de învățat după puterea noastră. Între una alta și îngerul a strigat pe din afară. Și am dus-o noi așa până pe la meze părese, adică până la mijlocul postului Paștelui. Și unde nu ne trezăm, într-o bună dimineață, plin șucuri de râi de la caprele Irinucăi. Ei, ce-i de făcut? Dascălul nu ne mai primește la școală, Irinuca nu știe să ne vindece, merendele pe sfârșite. Ce ne facem, măi, Dumitre? Să facem ce ne-a învățat baba aia. Ne ungem cu leșie tulbure, stăm afară la soare în pielea goală până se usucă cenușa pe noi și ne băgăm apoi în Bistrița de ne scăldăm. Nu e rău, Dumitre? Vă puteți dumneavoastră închipui și vrea să zică a te scălda în Bistrița, la Broșteni, de 2 ori pe zi, tocmai în postul cel mare?
Și nici tu junghi, nici tu friguri, nici altă boală nu s-o lipi de noi. Dar nici de râi n-am scăpat. Vorba aceea, să ține ca râia de om. Într-o zi n-avem noi ce lucra. Ne suim pe munte, la deal de casa ei, și cum curgeau părăile grozav, ne pune dracu de urnim o stâncă din locul ei, care era numai înțânată. Și unde nu pornește stânca la vale, săltând tot mai sus de un stadium, și trece prin gardul și prin tinda Irinunchi, pe la Capri, și se duce drept în Bistrița, de clocotea apa. Asta era în sâmbăta lui Lazar, pe la amiază. Măi, Nica, am făcut-o de oaie. Gardul și casa fomeii sunt dărâmate la pământ. Oh, capra aia trage să moară. A lovit-o stânca în cădere. Privește pe Bistrița, plutele au început să meargă. Strânge repede ce mai ai până când nu vine Irinuca. Și hai să fugim cu pluta aceea la frate meu Vasile, în Borca. Și apoi drumul până în Pipiric îl găsim noi. Da, bine. Iaca, avem oaspeți de cei dragi. Ia, veniți. Davide, vină încoace, repede, vină încoace. Și cu voi, băieți, nu-i prea devreme să veniți acasă. Ei, bunicule, ce să-ți mai spunem prin câte am trecut? Privește numai pielea de pe noi și ai să înțelegi. Vai. No, David al meu are de gând să mă bage de vie mormânt cu apucăturile astea ale lui, cum văz eu. V-o trimis în străintași. Iete ce rană pe dânsi, sărmani băieți. Cum vom mânca râia prin străini? Asta e acum, apucăturile mele v-au umplut de râie. Ia lasă, mamă, ia veniți cu aici. Vă grijesc eu de vă scap din apastă. Am în cămar un ulșor cu dohot de mesteacăn. Vă undi de 2 ori pe zi cu dânsul, cu dohotul ăsta. Vă uscați pe coptior la căldurică. Mâncați bine carni la proțap, cârnați și plăcintă cu poale în brâu. Și să vedeți și repede scapați din apastă. Să vedeți. Și tot așa ne-au uns de câte 2-3 ori pe zi, până și în vinerea sacă ne-am trezit vindecați taftă. Da, până atunci o vine și veste de la Broșten despre stricăciunea și făcusem și bunicul, fără vorbă, o mulțumit pe Irinuca cu 4 galbeni. Da, apoi, în sâmbăta Paștelui, m-o trimis la părinți acasă în Humulești. Și în ziua de Paște am tras un înger, a strigat în biserică, de-au rămas toți oamenii cu gurile căscate la mine. Și mami îi vinea smânghită de bucurie. Și părintele Ioan m-a pus la masă cu dânsul și smărândița o șocnit o mulțime de ouă roșii cu mine. Și bucurie peste bucurie vinea pe capul meu. Dar vremea trecea cu amăjele și eu creșteam pe nesimțite și tot alte gânduri îmi zburau prin cap și alte plăceri mi se deșteptau în suflet și în loc de înțelepciune mă făceam tot mai neastâmpărat. Și dorul meu era acum nemărginit, că-s prin țar și înșelător este gândul omului, pe ale cărui aripi te poartă dorul necontenit și nu te lasă în pace până și intri în mormânt. Ei, însă, vai de omul care să ia pe gânduri. Uite cum te trage pe furiș apa la adânc. Uite, și din veselia cea mare cazi deodată în urâșoasa întristare. Hai mai bine despre copilărie să povestim, căci ea singură este veselă și nevinovată. Și drept vorbind, acesta e adevăr. Și câte nu ne venea în cap, și câte nu făceam cu vârf și îndesate. Mi-aduc aminte de parcă acum mi se întâmplă.
Dar apoi cu smântânitul oalelor. Dar și calamandros făceam. Când punea mama laptele la prânz, eu, fie post, fie câșlici, de pe a doua zi și începea malinchi groșciorul de pe deasupra oalelor. Și tot așa în toate zilele, până și dam de cheșleagă. Și când căta mama să mântânească oalele, smântânește smarandă dacă ai și. Poate că au luat strigoaicele, mana, de la vaci. Doamne, prinde-l voiul strigoiul cela odată la oala cu smântânea și apoi las. Nănașa din grindare să-i știe de știre. De nu lor pute scoate din mâna mea tot neamul strigoilor și al strigoaicelor din lume. Se cunoaște el strigoiul care a mâncat smântâna de pe limbă. Și să știi de la mine că Dumnezeu n-ajută celui care umblă cu furtușag, fie lucru de purtat, fie de-a mâncării, fie ori de ce-a fi. E, apoi, unde o pleznește mama și unde crapă? De-a veni iarna să te mai dau o dată la școală undeva și să cer dascălului să-mi dea numai pielea și ciolanele de pe tine. Pe vremea asta, numai la Moș Vasile, fratele și în mare al tatei s-au copșireșele. Și ce poftă aș avea de niște șireșe voratice ca acele. Cum s-o dau să nu mă prindă? Mă duc până acolo să văd cum pot să mă urc în șireș. Sărut mâna, mătușă mărioară. Acasă Ion, să ne ducem la scăldat. Da, păi nu e acasă Ion. S-a dus cu moștul Vasile sub șetate să aducă niște sumari. Oh, îmi pare rău, mătușă mărioară, că nu-i văru Ion acasă. Că tare aș fi avut plăcere să ne scăldăm împreună. Ei, iaca. Apoi, rămâi sănătoasă. Sărut mâna. Știi că am nimerit-o? Bine că nu-s acasă. Și de n-ar veni de grabă și mai bine ar fi. Să o iau așa încet pe lângă casă, furiș. Oh, ia că-tămăs. Hai, Nică, hopa sus. Hai, așa. Să cărăbănesc repede cât mai multe cireșe în sân. Aoleo, mătușa Mărioara, m-a văzut, vine spre cireș. Da, ghine, diavole, așa fi scaldatul. Scoboară-te, alharule, că ți-o-i învăța eu. Vezi, Jordia aesta, o rup pe tine. Dă-te jos. Dă-te jos. Nu vreau. Aha, nu vrei? Uloleo, te-o-i chiti eu cu bulgări. Nu, lasă-mă, iaca, iaca. Nu ți-e de ajuns. Lasă că te-o-i prinde eu. Ia, iete că mă urc după tine. Ce căptușește ea Mărioara, acuș. Aoleo, să cobor repede. Ai sărit, diavole. Las că acum nu mai scap. Aoleo, nu. De la cireș înainte era niște cânipă până la brâu din altă. Și eu fuga și ea fuga, și eu fuga și ea fuga, până și dăm cânipa toată palancă la pământ. Că să nu spun minciuni, erau vreo 10-12 prăjâni de cânipă, frumoasă și deasă cum e peria, de care nu s-o ales nimic. Și după ce facem noi trebușoara asta, mătușa, nu știu cum, să încălcește prin câripă, ori să împiedică de ceva și ca de jos. Eu atunci, iute mă răsucesc într-un picior, fac vreo 2 sărituri mai potrivite, mă azvârl peste gard, de parcă nici nu l-am atins. Și-mi pierd urma, ducându-mă acasă și fiind foarte cu minte în ziua aceea. Dar spre seară, Ia vezi, Dumitre, ce latră așa câinii la poartă. Cine-o fi? Dumitre! Ia vino, Dumitre, la poartă să ne socotim. Dar ce, Vasile, ai venit la mine cu vornicul și paznicul? Ce avem de împărțit? Că suntem frați. Trebuie să-mi plătești licăciunea ce mi-a făcut-o băietul tău. S-a urcat să fure cireșul și nu doar atât. Mi-a stricat toată cânepa din grădină, toată. Bine, măi, Vasile, bine. Dacă așa stă treaba,
Socotește ce am de dat și dau. Stricăciunea s-a făcut și vinovatul trebuie să plătească. Cât despre băiet, las pe mine că și el partea. Bă, ne-am înțeles atunci. Fac socoteala, vii și îmi plătești. Seara bună. Seara bună. Unde te-ai piti, băiete? Ia, vină, mai vină aproape. Nu, satură-te de cireșe. De amul să știi că ți-ai mâncat liftiria de la mine, spânzuratule. Oare multe stricăciuni am să mai plătesc eu de pe urma ta? Și ia ca așa cu cireșele. S-a împlinit vorba mamei Sermana, iute și de grabă, că Dumnezeu, zicea dânsa, n-ajută celui care îmblă cu fortoșag. Însă și, ți-i bună pocăința după moarte? Dar păi rușinea mea, unde o pui, a? Mă rog, mi se dusese buhul despre pozna ce făcusem, din aveai cap să scoți obrazul în lume de rușine. Însă ce-i de făcut? S-a trece așa asta. Obraz de scoarsă și las-o moartă în păpușoi ca multe altele ce mi s-au întâmplat în viață. Nu așa într-un an, doi și deodată, ci în mai mulți ani și pe rând ca la moară. Da, îndată de pișei cu șireșele vine alta la rând. N-auzi, leneșule, că vâiește satul de glasul pupezei? Scoală duglișule înainte de răsăritul soarelui. Iar vrei să te pupe cu armenesc, să te spurce ca să nu-ți meargă bine toată ziua? Hai! Lasă-mă, mămucă! Ce dulce e somnul! Lasă somnul, băiete, că avem tocmai sprășitor tocmai la Valea Sacă. Trebuie să te duci cu de mâncare la oameni. Uite, aici am pregătit tot. Hai, îmbracă-te și du-te cu de mâncare. Bine, mamă, bine, sunt gata, îndată. Așa, ia ceva și pentru tine. Să îmbuci pe țarină dacă ți-o fi foame. Bine, mă întorc repede, nu-i nevoie. Gata, să rămână, am plecat. Ei, lasă că-i mai pup patul și pe dracu. Ți-o-i veni eu de hacă mare ciudam pe tine. În fiecare dimineață mă scoală mama cu noaptea în cap din cauza ta. Lasă că n-or muri lingurarii de foame dacă mă abat pe la tei. Prind pupăza, îi leg picioarele și astup intrarea scorburei până mă întoarce din țarină. Ăsta-i copacul. Hai, mică, sus întâi. Aoleu, așa, aici. Cam mare scorbura, dar tot ajung cu mâna. Pot să o prind ușor. Așa, norocul meu e pe ouă. Taci, Leliță, că te-am căptușit eu. Ia să te văd. Aoleu, am scăpat în scorbură. Spun unii oameni că se află prin scorburi câteodată și șerpi. Ei, da, șarpe cu pene nu poate să fie. E tot pupăză. Hai, Nică, curaj, mai încearcă o dată. Bagă mâna în scorbură și prindă. Așa. Unde ești, Leliță, că nu mai dau de tine? Nu e nicăieri, parcă a intrat în pământ. Măi, Ana, pot da lucru și aista. S-a mistuit de frica mea prin cotloanele scorburei undeva. Ei, lasă că tot te găsesc eu. O ieși și tu până mă întoarce. Așa, să stup bine gura scorburei. Ușor, da? Și acum, repede cu de mâncarea la oameni. Li s-or fi lungit urechile de foame, așteptând. Bine că am scăpat de balaurii de pe țarină. Să mă mănânce, nu alta. Au tăbărât pe mine și cât pe ce să mă înghită de nu era o chirandă mai tânără între dânsii să-mi ție parte. Da, am scăpat cu obrazul curat după ce le-am dat bunătățile făcute de mama. Așa, hopa sus, am ajuns la tei. Ia să vedem, Leliță, ce mai faci tu în scorbură. Sus, Nică. Aoleu. Am ajuns. Gura scorburei e bine astupată. Vrea să scape, dar nu poate. Ia să fac puțin loc, așa, cât să-mi încapă mâna. Gata,
Gata, am dat de ea. Scăpare nu mai are. S-o pun bine în traistă. Hai, Leliță, spre casă, că mâine plecăm amândoi la târg. Până atunci o să te ascund în pod. Acasă ești cumnată. Hai, intră cumnată, intră, acasă sunt. Hai, vino încoa. Dar ce, că te văd supărată, cumnată Măriuța? Ce s-a întâmplat? Mai auzit ai dumneata cumnată? Una ca e asta, să furi Ion Pupăza, care ne trezește dis dimineață la lucru de atâția ani. Ce spui, cumnată? Dacă l-aș ucide în bătaie când aș afla că el a prins Pupăza să o chinuiască. De-a mult bine că mi-ai spus. Las pe mine, că ți-l eu l-a depănat. Nici te mai îndoi despre aesta cumnată Smarandă, că dezbănțuitul aista al dumitalii nica nu scapă. Și mai atâta. Mi-au spus mie și ei l-au văzut că Ion a luat-o. Gâtul îmi pun la mijloc. Eu fiind ascuns în cămară, cum aud unele ca acestea, eu te măsui în pod, umflu Pupăza de unde era, sai cu dânsa pe sub streașina casei și mă duc de-a dreptul în târgul vitilor să o vând, căci era tocmai lunea, într-o zi de târg. Și cum ajung în Iarmaroc, încep a mă purta țanțoși printre oameni, de colo până colo, cu Pupăza în mână, că doar de eram și eu o leacă de fișor, de negustor. Un moșneag nebun, cu o vițăcă de fune, n-are ce lucra. De vânzare găinușa aceea, băiete? De vânzare, moșu. Și cât ce e pe dânsa? Cât crește, dumneata, că faci? Ia dă-o încoace la moșu să o trămăluiască. Poftim? Să caut dacă are o... Ia că a fost că a scăpat-o. Ce-ai făcut, moșule? Ce-am făcut? Te-ai prefăcut că o cauți de eu și ai dezlegat ața de la pișor? Să-mi plătești pasărea? Ia uite la găinușă, ce frumos zboară spre Humulești. Ce gândești dumneata, moșule? Te joci cu marfa omului? Dacă nu ți-a fost de cumpărat, la ce ai dat drumul? Băi, că nu-ți cam nici cu vițica asta de mine. Înțeles ai? Nu-ți paie lucru de șeagă. Da, știi că ești amarnic la viață, băiete, În ce te bizui tu de te îndârjești așa, nepoate? Dec, nu cumva ai poftit să-mi iei vițica pentru un cuc armenesc? Pe semne te mănâncă spinarea, cum văd eu, și ia cuște scarpin dacă vrei. Baș un topor îți fac dacă mă crezi. De zice, aman, puiule, când îi scăpa de mânia mea. Dă pace băiatului, că-i feciorul lui Ștefana Petre, gospodar de la noi din sat, și ți-i găsi beleaua cu dânsul pentru asta. Păi să fie sărătos dumnealui, om bun. Dar păi chitești dumneata că nu ne cunoaștem noi cu Ștefana Petri. Chiar mai adineauri l-am văzut umblând prin târg cu cotul subțioară, după cumpărat suman, cum e negustoria, și trebuie să fie pe aici, pe undeva, ori în Vrodugheană, la băut Aldămașul. Apoi bine că știu a cui ești, țâcă, Ia-n stai o leacă să te duc eu la tată tău și să văd. El te-a trimis cu pupăzi de vânzare să spurci Iarmarocul, Nu mă duce de... Ei, toate ca toatele, dar când am auzit eu de tata pe loc, mi s-o muiet gura. Apoi încet m-am furișat eu printre oameni și unde am croit-o la fugă spre Humulești, uitându-mă înapoi să văd, nu mă ajunge moșneagul, că și mi-era acum scăpare de dânsul, drept să vă spun vorba aceea. Lasă-l, băi, l-aș lăsa eu, dar vezi că nu mă lasă el acum. Unde ai fost, Nică? Să știi că ai fost la cu mătușa Măriuca lui Moș Andrei. A sculat mai tot satul în picioare din pricina Pupăzăi din tăi. Zice că i-am fi luat-o noi și pe mama a pus o mare supărare cu asta. Știi că și mătușa Măriuca e una din cele care scoate mahmurul din om. Ia auzi, bădiță, cântă Pupăza din tei și au zis că am furat-o noi. Doamne, cum sunt unii de năpăstuiesc omul, chiar pe sfânta dreptate. Mai așa, surioară, când ați ști voi cât a pătimit sireaca din pricina mea și eu din pricina ei,
ea-ți plânge de milă. Dau fuga la târg după mama să-i spui bucuria cu pupoza. Bine faci, iată, să mai zică cineva ceva, amu. Și a doua zi marți, taman în ziua de lăsatul săcului de postul Sfânt Pietrului, făcând mama un cuptior zdravân de alivenci și plășinte cu poalele în brâu și pârpălind niște pui tineri la frigare și apoi tăvălindu-i pe nunt, pe la prânzul cel mic, cheamă pe mătușa Măriuca lui Moș Andrei la noi și îi zice cu dragă inimă: Doamne, cum rățică, hăi, cum se pot învrăjbi oamenii din nimica toată, luându-se după gurile cele răle. Ia poftim, soră, mai bine, să mâncăm ceva din ce a dat Dumnezeu, să cinstim câte un pahar de vin în sănătatea gospodarilor noștri și cele răle să se spele, cele bune să se adune, vrajba dintre noi să piară și neghina din ogoare. Căci de-ai sta să faci voie rea de toate, zău că ar trebui de la o vreme să apuci câmpii. Apoi așa cum, nată drag, văzut ai dumneata? Să mai pui altă dată temeiul pe vorbile oamenilor. Apoi începem cu toți a mânca, și alții ca alții, dar eu știu că mi-am pus bine gura la cale, să-mi fie pe toată ziua. Și îndată și m-am sculat de la masă, luându-mi rămas bun de la călcâie, fuga la scaldat. Deși poți nu a fost atât cu scaldatul. Într-o zi, pe aproape de Sfântă Ilie, se grămădise ca mai totdeauna o mulțime de trebi pe capul mamei, că-și venea cu fuga iar Marocul de la Foltișeni, care acela este ce este. Și mă scoală mama mai dimineață decât alte dăți și îmi zice cu toată inima: Nică, dragul mami, vezi că tată tu e dus la coasă, că-și se scutură o văzul acela pe jos. Și eu de asemenea nu văd capul de trebi. Ai, tu mai lasă drumurile și stai lângă mămuca, dă-i fățev și leagă-nă copilul, că apoi ți-o-i lua și eu de la Fălticen o pălăriuță cu tăsma și o curelușe de cele cu chimeriu. Știi, coleca pentru tine. Bine, mamă, bine, cum vrei. Dacă e vorba de legănat copilul, mai bine fug la baltă. Nu m-a văzut mama când am plecat. Ah, ce bine e aici pe nisipul fierbinte. Ce-o face acum mama sirea ca singură, cu atâtea trepe pe cap? Se descurcă ea, că soare ca ăsta greu să mai aflu. Ah, și ce pietre fierbinți. Ia să le răcoresc în ștoalnă. Una pentru Dumnezeu și alta pentru dracu. Parte dreaptă la amândoi. Am destule pietre. Hai, Nică, să te văd. Prinde-l pe dracu de picior. Acum să mă arunc în apă. Dar ce face băietul ăla, că nu-l mai văd? Ioane! Ioane! Nu, Ionică, unde ești? Ionică! Așteaptă sumanii să-i scoți din stative. Noi ca nură toarsă pentru bătătură, țev de făcut la sucală. Auzi, mă, Ionică, mă, că plânge copilul. Ioane! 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 Oh, Ioane, mă, nu răspunde. A plecat pe furiș. Las că te găsesc eu. E unde să fii decât la baltă? Ia uite-l, cât mi-ți moronul. Sare când pe un picior, când pe altul. Auraș, păcuraș, scoate apa din urechi, că ți-i da parale vechi și ți-i spăla cofele și ți-i bate dobele. Hai, pietricelelor, în apă cu voi! Te învăț eu minte, coropcarule. Ia să-ți iau eu hainele, să vedem cum ai veni acasă în pielea goală. Te-a răzbit foame, Ioane, și-ai veni acasă și apoi vom avea altă vorbă.
Aoleu, mămuca a dat de mine. Ce-i de făcut, Ioane? Oh, și fetele alea care spală pânza mai sus au văzut tot. Ce mă fac așa gol pușcă? Și pândind pe când fetele șăt plecate și dau pânza în apă la ghilit, fac țuștiu din baltă și o iau la sănătoasa. Și așa fugeam de tare pe prund, disăreau pietrele pe care le stârneam cu picioarele cât mine de sus. Și fuga, fără să mă uit înapoi, în urmă, până și dau între hudiți, pe drumul care duce la noi acasă. Dar nu merg pe drum, de rușine să nu întâlnesc un om, ci sar în grădină la costache și merg tupiluș prin păpușoi. Apoi într-o hudiță, din hudiță în grădină la trăznea și iar prin păpușoi. Și când aproape să ies din grădină, mă sâmțesc câinii lui Trăznea, sar la mine să mă rupă. Păi, ce de făcut? Eu auzisem din oameni că dacă vrei să nu te muște câinii, să te lesă în pace, cum îi vezi că sar la tine, să te tupile jos la pământ și să-i lasă să te latre cât le place, fără să te urnești în loc. Căci ei bat cât bat și de la o vreme te părăsesc și să duc. Și adevărat este, căci așa am scăpat și eu de câinii lui Trăznea atunci când am dat peste păcat cu ei și ei cu mine. În sfârșit, după ce m-a lăsat câinii lui Trăznea în pace, cum v-am spus, am sărit în răspintele unui drum, de acolo în grădină la noi, și atunci mi s-a părut că mă aflu în sânul lui Dumnezeu. Mămucă, ia-că-te, masă! Mamă, bate-mă, ucide-mă, spânzură-mă, fă ce știe cu mine. Nu mai dăm ceva de mâncare, că mor de foame. Bine-ți șede coșco geme coblizan să umbli lele pe drumuri în halul aista și să mă lași tocmai la vreme asta fără leac de ajutor. Hai de mănâncă. Da, să știi că mi te-ai lăhămețit de la inimă. Doar să te porți de acum tare bine, să mai fiu ce-am fost pentru tine. Dar nu știu, zău. Mămucă, îți juruiesc că ce-am făcut noi mai face. Nu o să ies din cuvântul matale, nici cu fata, nici cu vorba. Ei, vorba dulce mult aduce. Derdicam și mă turam prin casă ca o fată mare, din n-avea mama grijă când se ducea undeva. Și într-o zi o văd că mă sărută și îmi zice cu blândeță: Dumnezeu să te înzilească, Ionică, dragul mame, și să-ți dea toate darurile sale bogate, dacă te-ai purta cum văd eu că te porți de o bucată de vreme încoace. Da, să nu credeți că nu mi-am ținut cuvântul, de joi până mai apoi, pentru că așa am fost eu, răbdător și statornic. În sfârșit, ce mai atâta vorbă pentru nimica toată? Am fost și eu în lumea asta un boț cu ochi, o bucată de hum însuflețită din Humulești, care nici frumos până la 20 de ani, nici cu minte până la 30 și nici bogat până la 40 nu m-am făcut, dar și sărac așa ca în anul ăsta, ca în anul trecut și ca de când sunt, niciodată n-am fost. Ați ascultat Amintiri din copilărie de Ion Creangă, dramatizare radiofonică de Georgeta Răboj. Distribuția a fost următoarea: autorul Romeo Tudor, Bădița Vasile Mihai din Vale, părintele Ioan Dorin Andone, tatăl Mihai Constantin, mama Luminița Gheorghiu, bunicul David Creangă Constantin Codrescu, bunica Julieta Strâmbeanu, mătușa Măriuca Doina Ghițescu, moș Vasile Florina Anton, moșu Mircea Albulescu, nică Andrei Țârdea, Dumitru Vlad Leaua, Catrina Corina Dragomir, copiii Alexandra Rinu și Andrei Bălașa, producător Irina Soare, regia de montaj Florina Verdeș,
Regia de studio Violeta Berbiuc. Regia muzicală George Marcu. Regia tehnică Mihnea Chelaru. Regia artistică Vasile Manta. O producție a Teatrului Național Radiofonic pentru Copii, martie 2007.